Astăzi suntem în județul Sălaj, în Fildul de Jos, la o familie cu două fetițe care merg la școală și am venit să le ducem alimente și ce este necesar pentru un trai decent. Cum te cheamă pe tine? Ana. Și câți ani ai? Fac 10 aprilie an. Și mergi la școală? Da? Și îți place? Și tu câți ani ai? 13 ani. Și tu mergi la școală, așa? Și îți place? Da. Ce materie îți place cel mai mult? Franceză. Da. Salut! Hai să-ți fac cunoștință cu un prieten foarte bun de al meu, Claudiu îl cheamă. Claudiu mă cheamă pe mine, de tine cum te cheamă? Hai și tu aici, mă. Și nu? Salut! El e Paul. Claudiu mă cheamă. Pe tine cum te cheamă? Martin Balu. Și câți ani ai? Nu știi. Cum nu știi, măi? Nu. Anișori ai. Și pe tine cum te cheamă? Pe mine mă cheamă Claudiu. E șefa Cristi. Șefa Și casei. tu câți ani ai? Da, clar se vede, tu ești șefa casei. 11 ani. Și mergi la școală. Și îți place? Și tu mergi la școală. Toată lumea merge. Oh, ce cald e aici. Da, da. De unde ați adunat voi ochișorii ăștia toți? 2 anișori. Uite, pe toți au Și pe tine cum te La cheamă? Bunicu, Claudiu la îmi pare bine. Bunica. Claudiu îmi pare bine. Ioana. Claudiu îmi pare bine. Claudiu îmi pare bine. Alexandra. Claudiu îmi pare bine. Cristian. Așa, și voi mergeți la școală? Da. Și vă place? Da. Ce clasă ești? 7. Deci ești mai un pic, ești major. Nici o treabă. Care e mai mare, Paula, dar nu e aici, acum am domnul ce știe. Și acum o să începe școala și o să mergeți la Da. școală. Și așteptați asta. Da. Da, de ce? Că o să te trezești de dimineață. Îți place să te trezești de dimineață? Dar nu contează că e la ora 7 să Știi că trezesc. te trezește de dimineață de partea. Da. Așa e și pe trezengere, trebuie să ajungi pe partea. Claudiu, care bine? Dorina. Dorina, ce frumos nume ai. Și cum vă descurcați, bunica? Cum puteți, așa-i? greu că e bolnav. Nici taică să n-are bani de nici măsa. Nici unul. Deloc nu-i caută. Nici unul. Măcar batăr să zică, hai să le ducem să le luăm batăr o părea de încălți. Dar e bine că e bunica cu voi și vă iubește și vă iubiți pe bunica, așa-i? Nu te mai lasi așa, iar lipici.